Zilele trecute am fost într-o fabrică din China care produce case modulare și case de tip container, trimis acolo de un client interesat de achiziția acestui tip de produs. Voi încerca să vă prezint fabrica și modelele pe care le-am putut filma. La exterior, diferența dintre modele este destul de mare. Unele sunt simple și funcționale, în timp ce altele încearcă să arate mai degrabă aproape de o locuință cu ferestre mari, fațade mai curate și proporții mai bune. Deși sunt numite des container houses, acestea nu sunt efectiv containere maritime transformate, ci construcții prefabricate pe structură metalică, gândite să fie transportate și montate rapid. Probabil că deja știți aceste lucruri. Genul acesta de produs poate fi folosit în mai multe direcții: casă de vacanță, birou temporar, recepție pentru camping, spațiu de cazare sau dormitoare pentru muncitori, birou de șantier, spațiu comercial mic și tot așa. La interior, modelele vin ori ca spații aproape goale, pregătite pentru amenajare, ori pot include baia complet dotată, zonă de dormit, mică bucătărie și finisaje deja montate. Toate modelele au inclusă infrastructura electrică, aducțiune apă și scurgere. Practic, odată asamblată, această casă modulară nu trebuie decât conectată la utilități. La comandă se poate personaliza dimensiunea și modul în care este organizat spațiul interior. Modulul poate fi doar o structură goală sau poate fi dotat cu baie, bucătărie sau orice mobilier este dorit. Un modul cu living și bucătărie deschisă, dormitor și toaletă separată, ce are aproximativ 27 de metri pătrați, fiind modelul standard ce include infrastructura electrică, aducțiune apă și rețeaua de scurgere cu cabină de duș și instalațiile sanitare incluse, ajunge la un preț aproximativ de $4.500-5.000. Un alt model standard, însă cu două dormitoare, toaletă, living și bucătărie deschisă, în total 37 de metri pătrați locuibili, infrastructura creată și obiectele sanitare incluse, ajunge până la $7.000. Prețurile menționate sunt la poarta fabricii. În fabrică se văd structurile metalice, panourile, elementele de podea și acoperiș. Am surprins câțiva muncitori la lucru. Din discuțiile de la fabrică, aceste produse pot fi adaptate în funcție de dimensiune, compartimentare, ferestre, uși, finisaje și destinația finală. Produsul finit și materialele folosite întrunesc orice standard cerut de piață, inclusiv standardele Uniunii Europene, fiind însoțite de certificate europene, atât pentru materiale cât și pentru produs. De la caz la caz, producătorul ofertă suport pentru întocmirea documentației necesare oricărei legislații la care se supune țara importatoare. Aspectele finale practice, cum ar fi ambalarea, transportul, montajul la destinație, sunt de asemenea puse la punct și ordonate de către furnizor. Casele sunt livrate dezasamblate, astfel încât să nu ocupe prea mult spațiu într-un container. Ca și exemplu, o casă cu living și bucătărie deschisă, dormitor și toaletă, având o suprafață locuibilă de 26,4 metri pătrați, este asamblată în aproximativ 7,5 metri cubi și are greutate estimată la 2,5 tone. Montajul la destinație este ușurat de documentația și materialele video ce însoțește produsele, puse la dispoziție de către furnizor. Cred că acest produs este interesant pentru cine caută o soluție rapidă pentru turism, cazare temporară, birouri, șantiere, campinguri, spații comerciale mici sau proiecte unde timpul de montaj contează.